Yeah! I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Așa, prima oară mergem să spălăm și noi pe Dedica, că e cam jegoasă. Am văzut că vremea o să țină cu noi. Salutare, colegul! Bă, măcar mă salută băieții ăștia mai mici așa, mă rog, mai mici, care au scutere. Oh, uleu! Am uitat cât de bine cu pielea asta pe vremea așa mai rău. Stai liniștit! Pe o vreme... Hai, mă! Bă, urăsc când nu retrogradez odată cu oprirea. Că nu vreau tot timpul să intre, nu înțeleg de ce. Cred că sunt puțin cam agitat. Mersi mult de tot. Mersi. Băi, eu nici nu știu dacă am... Hop. Eu nici nu știu unde merg acum, sincer. O să fac dreapta aici. Să căutăm o spălătorie de Doamne ajută, așa, nu ceva decent. Nu indecent. Că ne lasă YouTube-ul să postăm după aia dacă punem ceva indecent, știi? V-ați prins? Mamă, ce e aici și cât am putut să mă învârt. Vezi, de e bine să-ți faci traseul înainte să pleci de acasă. Mă rog, treaba asta scrie și în legislație. Înainte să plecați la drum, trebuie să vă haubau. Mersi, mersi. Mersi, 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 plecăciune. Nu înțeleg, ăștia o verde. Ușor, așa. Aici o spălătorie pe colț, mi-am adus aminte. Fix în curba aia de pe, mă rog, de pe linia tramvai. Fix în curba acolo unde e și trecerea de pietoni. Este amplasată o spălătorie auto și acolo vom încerca prima oară să mergem. Dați aici, bam, mă rog. Nu cred că o vedeți voi chiar acum. Dar stai că să mă bag în spatele ăsta, să nu facem o necurată. Ia să întrebăm pe băieți. Bună ziua! Motopârțe spălați? Da? Am înțeles. Se ceartă pe clientele, cred. E bine? Salut! Mersi, la fel! Salut! Nu se aude! Nu se aude! Am cauciuc ud! Da, și-am spălat și o motocicleta. Acum mergem să luăm și noi pe tovarășul nostru, care nu mai poate să meargă la moto, din păcate, că nu mai are loc. El a avut o ședință astăzi, trebuia să intre de la 5, dar a vrut să amâne și uite așa a rămas fără ora. Asta se urca pe mine, că e handicapată, n-are răbdare. În fine, trecem peste ea și mergem mai departe. Ce ori mai fi săpat, mă, frate, mă? Au tras cablurile pe sub pământ. Așa puternici să fim. Da, chiar și așa puteau să facă și ei ceva, să nu se mai vadă așa. Ești dintr-un sens giratoriu, fata mea, știi? Semnal, alele. Uite, știu cum merge pe șosea. Aoleu, cu ochii la
Loganul Da, fata mea, am înțeles, am greșit drumul, sunt prost. Iartă-mă, te rog. Gata. Am înțeles din prima. Opa. Băi, ce mă enervează că la bracaj mi se oprește mâna aici, trebuie să ridic cumva mâna și nu-mi dau seama tot timpul. Virați la dreapta. Pac, pac. Ce fac, mă, pisic? Nu, stai acolo, nu-ți fac nimic, făi. Stai acolo liniștită, dormi. Iartă-mă. Aoleu. Dacă te bați pentru fete, haide că pierd curent la GoPro-uri. Mamă, coaie, bine că ai prins să mâncați și pula ta. Că era să fac căcat. Da, mami, da, te scăpa. O să fie amuzant. Hai să vezi, ăla. Hai, da. Hai, luați-și cățin. Săruna. Uite aici, braziliancă. Da, indiancă, ce Indiancă. Deci tu dacă ai venit pe mine, știi cum mi-ai făcut omule? Omletă. Dar n-am de ce. Păi da, n-ai. Eu sunt curios cum te vezi. Bine că am spălat motorul și faceți voi pe aici. Uite, un intrigă răcească. Frumos. Am zis că a dat și un ghiozdanul. N-am înțeles. Ghiozdanul tău, da. Ia vezi aici în stânga, mâncați și pula ta, iese armata, coaie. Coaie, tank să mor! E tank! Mi-e frica pe aici să nu deschidă unul, vreo ușă, ceva, să-mi dea cu portiera în muie. Coaie, a venit cu armata! Bine, colega. Eee! Eee! Ești cu mine? Îți dai seama tu să te ții de mine? Mai cu totul! Am o muscă în cască. Da? Și mi se plimbă pe la barbă, coaie, wow! La Barbu Băcărescu? Nu, pe la barba mea! Barba Iacob! Barba Eric! Acum mă țin de tine. Pune mâna pe umeri. Așa, tată. Trebuie să oprim la muista asta să-i dau bani. Săruna. Și am ajuns înapoi la poligonul din Ilioara, dragii mei. Din păcate, colegul nostru nu va mai participa la orele de astăzi. Pentru că de ce, domnul Sali? Pentru că am avut o ședință la muncă. Super! Yay! Băi, poligonul ăsta să știi că e bun. Că e o... Și de moto, că e o simulare a Bucureștiului. Mamă! Sper că a fost glezna mea aia, nu motorul. Care a troznit așa. Going in with style. Salutare, mă! Oh.